ați venit, dragilor, pe canalul de YouTube al Călătoare în jurul lumii, Natalia Ciobanu. Știți deja că mă aflu în Moldova mea, țara mea natală. Și iată că mă aflu în compania unui vecin, un om de suflet. Și vreau să vă-l prezint și să-l promovez, pentru că și eu am fost la rândul meu promovat de către voi românii. Așa că haideți să facem cunoștință cu un om foarte interesant. Bună ziua, Ion! Te rog foarte mult, prezintă-te urmăritorilor mei ca să înțeleagă despre ce este vorba. Salut, dragi prieteni! Cum a zis și Natalia, numele meu este Ion Anușca, sunt din satul Lopatnic, raionul Iedinez, din 2009. A doua mea casă este Chișinău. Am început inițial cu fotbalul, pe care l-am făcut în satul Lopatnic, după care la Iedineț, după care am venit la școala de fotbal a clubului Zimbru. Din cauza unor accidentări n-am reușit să devin fotbalist profesionist, respectiv m-am reprofilat și am făcut facultate de jurnalism. Ulterior m-am și angajat ca reporter la postul Național 4, iar din 2019 mi s-a oferit o nouă șansă de a lucra în domeniul fotbalului și anume Sfântul Gheorghe mi-a oferit șansa de a fi ofițer de presă. Deci Sfântul Gheorghe este un club care s-a format mai bine de 10 ani. Este o echipă care însă în ultimii 2 ani a reușit cele mai mari performanțe din istoria sa, vicecampioană a Moldovei, a și debutat în cupele europene, mai nou în această vară a câștigat primele sale două titluri oficiale, Cupa și Supercupa Moldovei, dar per total, cum am și mai spus, Sfântul Gheorghe este una dintre cele mai frumoase familii fotbalistice din Moldova. Ah, interesant. Da, de asta și vreau să vă rog pe urmăritorii Nataliei să urmăriți și pagina de Facebook și contul de Instagram al echipei noastre pe care le veți găsi în descrierea acestui video. Da, într-adevăr. Ion, spune-te rog, ce înseamnă să practici un sport la un nivel totuși mult mai înalt, așa cum este fotbalul? De fapt, ceea ce tu deja ai avut ca experiență și da, îți mulțumesc foarte mult. Tu mi-ai dat prima medalie pe care... Medalie, da. Asta e atât de simbolic. Cum să-mi dai tu așa ceva? Eu... Oamenii mari merită lucruri importante. Mulțumesc foarte mult! Ce înseamnă fotbalul? Păi fotbalul, de exemplu, pentru mine a cam însemnat totul. Ca să-ți dau un simplu exemplu, taică-miu, fiind șofer de tir, mi-a adus foarte multe cadouri din Europa. Dar iată, când mi-a adus primul tricou cu legendarul fotbalist francez Zinedine Zidane, ai mei au avut frica să nu fac un infarct. Eram atât de fericit. Da. E o adevărată pasiune și eu știu ce înseamnă pasiune, căci eu practic sportul golf la nivel amator, dar la un nivel mult mai sportiv, pentru că am făcut competiții peste competiții și chiar am fost în ranking, adică clasamentul național de amatori și eram și eu 1500 sau 1700 și ceva, care de fapt aveam un handicap de 9,8, adică trebuie să fii cât mai aproape de zero ca să fii la un nivel cât mai... Dar iată că totul este posibil și anume, ce te aștepți tu promovând fotbalul? Adică de ce o faci? De ce? Din pasiune? Din provocare personală? Păi în primul rând o fac din pasiune pentru că, ok, Sfântul Gheorghe, cum am mai zis, îmi permite acum să trăiesc ceea ce n-am reușit să trăiesc prin propria mea carieră de fotbalist profesionist. Văd și eu ce înseamnă un cantonament adevărat, o competiție internațională, fericirea câștigării unui trofeu național. Bine, eu am câștigat și noi cu satul Lopatnic în 2006 prima cupă a prim-ministrului. Wow! Turneu care s-a, finala căruia s-a desfășurat pe stadionul Zimbru, inaugurat un an mai devreme. Promovând, nu știu, cu ajutorul Sfântului Gheorghe încerc să promovez fotbalul mai ales prin rândul tinerilor care, din păcate, astăzi cam uită ce înseamnă sportul și fotbalul. Bine, pentru ei fotbalul înseamnă o pasiune și jucându-l online sau pe PlayStation, dar nu e acea emoție. Când o joci pe viu, când muncești pentru rezultatul tău, cum ai zis și tu, aflându-te într-o ierarhie, chiar dacă ești la coada ei, tu tinzi să devii tot mai bun și mai bun, iar prin muncă rezultatele apar. De asta și încerc, și mai ales prin acest proiect CDO implementat de UEFA în țara noastră și
atât de ceva timp promovată foarte bine de Federația Moldovenească de Fotbal, iată acum și Sfântul Gheorghe face parte din acest proiect. Cu toții încercăm să atragem tinerii în fotbal, dar și să promovăm fotbalul în societatea noastră. A, și spune-te despre experiența europeană, prin ce țări ați fost, ce meciuri ați avut? Și ai zis că ați luat campionatul... Cupa și Supercupa. Păi anul trecut am debutat în cupele europene, Sfântul Gheorghe a debutat în cupele europene și primul meci a fost în Belarus. Acolo ne-am făcut debut. A fost un meci infernal pentru că noi eram considerați, de fapt nu eram considerați, am fost porecliți, mai bine zis, singura echipă sătească din Europa. Pentru că Sfântul Gheorghe vine din Suruceni, acolo și are rădăcinile. Da. Și iată, singura echipă sătească a reușit în cele din urmă să învingă, dacă nu mă înșel, campioana Belarusului. A fost un meci super, emoții de nedescris. După aia a început campion, am trecut în turul 2 și au venit mai titrata echipă Partizan Belgrad și iarăși am cedat la limită, 1-0. Și iarăși toți au rămas încântați de prestația noastră, după care a urmat campionatul și atât la sfârșitul campionatului, care nu a fost chiar cel mai bun pentru noi, am reușit să câștigăm cupa și supercupa datorită unor victorii obținute în fața campioanei Moldovei, Sheriff Tiraspol. Deci iarăși toată lumea a rămas uimită de jocul prestat de Sfântul Gheorghe, de atitudinea, de emoțiile din acest club. Deci este ceva fantastic, e greu de descris în cuvinte. Când este vorba de pasiune, întotdeauna este greu de descris, pentru că totul este la nivel emoțional. Ce te aștepți de la urmăritorii mei ca ei să înțeleagă că nu e vorba de un sprijin financiar, e de o susținere mai mult morală, virtuală, adică ai nevoie de un share, un like, un comentariu, despre ce este vorba, ca să fie clar pentru ei? Păi, în primul rând... Mi-aș dori ca cu ajutorul urmăritorilor tăi să promovăm fotbalul, atât Sfântul Gheorghe cât și fotbalul din Moldova, pentru că Sfântul Gheorghe până la urmă reprezintă fotbalul nostru, respectiv o singură distribuire a unui postări poate deschide calea unui tânăr spre a deveni un fotbalist profesionist sau spre a iubi și mai mult fotbalul, pentru că fotbalul chiar oferă și nu atât doar tinerilor, dar și celor maturi emoții de nedescris, emoții unice. Și cred că asta se merită. Da, și anume pentru că a fost un incident cu un cont de Instagram, poți să spui, pentru că asta e și important. Da, pe Instagram inițial cineva mai deștept, cum sunt la noi, a creat un cont de Instagram care pur și simplu copy-paste de la postările noastre de pe Facebook și le pune pe contul său de Instagram. Doar că uneori prin textul meu mai adaugă câteva cuvinte care... Ca să nu se zice că ți le-a furat postările. Să fie copy-paste 100%, dar ca să fie un fel de copy-paste care ne denegrează puțin imaginea. Și asta e foarte urât. Din câte am înțeles, ideea a fost să promoveze cumva contul, ca noi mai apoi să-l cumpărăm de la dânsul și un fel de business de-al nostru moldovenesc. Cam asta. Dar ulterior ne-am făcut și noi un cont de Instagram, doar că oamenilor le vine cam greu să înțeleagă care e contul oficial și care e contul neoficial. De asta în descriere o să fie acolo contul oficial al nostru și vă rog frumos apreciați, distribuiți și contul de Facebook și postările noastre. Nu e nimic greu. Un like sau o distribuire poate promova ideea fotbalului moldovenesc. Deci, dragi urmăritori, înțelegeți, noi cumva facem, vrem, adică, sau dați-ne, vă rog, bunătatea voastră virtuală. Ați înțeles, un comentariu, o distribuire și un like. Doar atâta. Vă mulțumesc foarte mult și eu revin cu un vlog din Moldova pentru că sunt pe picior de plecare. V-am pupat, o duminică frumoasă și toate cele bune și cu voie bună și dispoziție. Știți voi, energie pozitivă, optimism, perseverență și mergem mai departe.